Salutare și bine v-am găsit la un episod de Piggy. De-abia ce am început meciul, de-abia ce va începe meciul, da, infection. Adică nu vreau să se dea nici... Eu îs. Deci eu sunt. This is where the signal came from. De unde vine semnalul ăla? Ci că vine de aici. Vine un semnal, ci că de aici. Să nu vă pese de ce am skin-ul ăsta. Dar mi se pare ciudat locul unde te spunează. Adică ești într-o zonă cu un covor, e plină de ceață. Melodia asta mi se pare cunoscută, că mi-amintesc că parcă era și din Backrooms. Îmi amintesc eu că era un fel de fake, un Backrooms fake. Și aceeași melodie avea jocul. Dar mă uimește faptul că există skin-ul ăsta în care el dă în tine, doar că aici nu dă în mine. E opusul. Cred că stă pe... Nu vede că eu fugăresc ăla. Deci ăla, dar la început să dea în mine, acum nu mai dă. Am uitat că asta e un infection. Adică mă gândeam că era așa... De ce s-a rămas aici? Deci... Cum ar fi dacă e un zombie din ăla pe lângă ăștia, sigur o să-i facă ceva de genul. Asta e medbay. Adică asta e zona de medicină. Au trecut deja 3 minute de la videoclip și mă aștept ca nimeni să nu fi dat like, pentru că am văzut că în primul videoclip s-au strâns 3 like-uri. Vă rog să mai dați like-uri sau măcar un subscribe, că ar merita. Iată unul dintre ei. Mă aștept ca asta să fie tot. Mi-aș dori să pot prinde și alți Piggy. Adică știu că unii care s-au jucat foarte mult, în loc să dea în tine cu băta, dau cu sabia. Și dacă, cum ar fi dacă dă cu ăla în sabia de la în porci, cum ar fi face ciolan. Îi face ciolan de porc. Dar nu uitați, și pe mine mă enervează bug-ul ăsta de merg
jocul ăsta atât de greu. Gata, merge mai bine. Păzesc ieșirea eu până acum. Dar nu uitați, dați like. Dacă nu dați like, nu o să mai vedeți episoade cum ar fi de la mine. Pentru că aia înseamnă și mă face să nu mai fac episoade. Pentru că poate nu vă place. Deci, ca să știu că vreți să mai fac episoade, apăsați butonul de like. Măcar să strângem și noi până acum la vreo 100 de like-uri. Până acum. Că sunt începător. Adică de-abia cu vreo... Cred că ăsta e al 4-lea videoclip de-al meu. Partea bună este că ăla cu sabia nu dă și în entități, ci doar poneiul ăla cu sabia de lemn. Dar bine că nu sunt atât de mulți din ăștia așa care dau noi. Adică ăsta e singurul, cum ar fi, mi se pare destul de ciudat faptul că nu ne lasă să prindem și cum ar fi și poneiul ăla, nu știu ce e ăla. E o zebră aia. Bă, uite acolo player. Bă, mișcă-te. Deci cum ar fi de aici s-au spawnat playerii. Stai, merge bug-ul ăla. Dacă nu știați, dacă ești piggy, te poți băga cum ar fi așa în vent. Prin vent. Cum ar fi. Te bagi prin vent, dar că nu te târăști. Cum ar fi treci cu geam sau cu altceva. Dar un bug. Nu merge mereu. Adică merge doar în unele mape. Dar în asta cred că nu merge. Până acum. Ăla iese. Și nu uitați, dacă îmi dați like, asta mă define pe mine și mai fac videoclipuri. Uite! Bă, nu mă lasă să-l prind. A dat live. Pe bune. Fix. Olo. Uite acolo. Era bine dacă... Partea bună este că dacă joci pe Infection, cum ar fi, sunt mai mulți. M-am speriat. Bă, unde sunt ăștia? Unde sunt ăștia, bă? Deci să nu-mi spui că toți, în afară de vreo unul, au scăpat. Că dacă toți, în afară de unul, au scăpat, nu cred că chiar să nu cred că mă supăr, dar măcar să câștig meciul.
Stai că vreau să mă urc pe capul lui. Ia că mă urc pe capul lui. Bă, am zis că vreau să mă urc pe capul lui. Nu vreau să-i dau cu bătaia. Gata. Stă pe o rochie. Are în cap o rochie. Tot ce a mai rămas e nasul. A rupt rochia. Se vede? Cred că au dat toți exit. Dacă au dat exit, au pornit ăștia exit-ul. Cred că vreunul s-a pierdut pe aici. O, uite-i. Cred că au văzut finalul. Pot să mă bag? Nu. Game over. Ce bine că toți n-au scăpat. Mă gândeam că mai a rămas măcar unul. Și se blochează. 2. Da. Măcar să vedem dacă am destui bani pentru... N-am destui. Bun. Deci cum ar fi, astea sunt caracterele pe care noi cam le găsim în ăsta. Dar mi se pare ciudat faptul că la caracterul ăsta, Pandy, Uniform, arată cu sabie, plus nu arată la fel de urât cum arată Pandy-ul normal, adică panda-ul ăla. Adică arată ceva de genul panda-ul ăla. Ăsta de sus în verde, în care arată cu 160 că costă. Dar ce e ăsta? Zici că are bot imens. Deci, cam asta a fost videoclipul până acum. Deci continuăm cu Bug 2. Ce credeți, că se termină? Ce credeți, că se termină? Bă! Cred că e din nou un bug, deci... dăm play. Deci cam așa mi se încarcă mie jocurile când filmez. Deci atât de greu. Nu e vina mea, ci e vina jocului. Deci cam asta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut și pa, pa. Stai înainte că tot că m-a băgat. Hai să mai jucăm un match și după aia terminăm. Nu mă așteptam că chiar acum să se bage. Adică jocul ăsta cam te obligă să joci ăsta. Adică te obligă cum ar fi, nu te lasă decât dacă te bagi în pigul normal și trebuie să buc tu. Cred că e un fel de poveste, nu înțeleg. Mi se pare ciudat că în stânga de tot urăsc mapa. Urăsc mapa asta. Stai că dau sonorul mai mic. Urăsc mapa. Faptul că toți au skin-ul ăsta, plus aici are entitate. Asta e entitatea și e bot. E un bot.
Adică, nu, adică dacă joci mapa asta cam e ultima, cred. Lasă că urc. Cred că mapa asta mi se pare cea mai creepy. Hai că vine. Numai să... E aici, e albastră. Nu, e un blue wire. Adică că e un fir albastru? Nu, nu e la asta. Deci, urăsc M-a prins. De-aia urăsc eu jocul. Adică tot Become Ghost. Și aici, cum ar fi, eu joc ca fantomă. Deci aici e noapte. Nu, deci nu pot scoate din first person. Vreau să apăs. Deci ceva de genul arată mapa după ce ai mers tu acolo jos. Deci e întunecată. Deci de aia în camera aia se vede așa, întuneric. Pentru că și aici s-au stins luminile. Și aici normal trebuie să mai fie... Da. Aici când au căzut ăștia, cum ar fi, ăștia trebuia să meargă în față și nu să cadă aici. Și pe mine mă enervează, dacă vă enervează chestia asta, și pe mine mă enervează, ca să știți. Plus toți au același skin. Ceva de genul îi prinde. Plus arată ca o pisică. E o pisică care merge cu ghiare din alea, cu ce să ia, papuci. Dar mi se pare ciudat faptul, uitați, dacă eu dau aici, se poate vedea un Piggy. Vedeți? Piggy-ul era bot. V-am zis eu. De-aia urăsc eu tare mapa asta. Deci te rog să nu dați brick out. Brick out, orice ar fi, nu brick out. Hai că aleg lab, laboratorul. Că măcar să fie o mapă. Da. Să fie bot sau așa, că aici știu că dacă e bot, e Piggy, îl băgat la experimente, plus arată ciudat. Mai am să bag un traitor.
Nu vreau să dau... Bug-ul ăsta mi se pare destul de ciudat. Deci ceva de genul arată Piggy-ul nou. Deci cam aici a fost episodul. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa, pa!